Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. În episodul de astăzi vom face o reconstrucție cu farul Constanța. Și doar repede aici ca să nu vedeți cine e antrenorul. Și dacă aici antrenor e regele fotbalului românesc, de ce să nu-l aduc și pe cel mai bun antrenor din istoria fotbalului românesc? Numai că el nu e în joc, așa că l-am adus pe fiul lui. Și anume pe Răzvan Lucescu. Ok, și mai întâi, înainte să ziceți orice, vreau să încep prin a renoi contractele. Iohoi! Dar toți rămân fără contract. Sfârcu. Marin. Gania. Vână. Casap. Cargo Casap. Denis Alibex. Care se retrage la 33. La anul o să întrească un nou atacant. A, da, și avem aici un challenge. Nu avem voie să aducem decât jucători ori de la Academie, ori liber de contract și unul se retrage, ori care au mai fost pe afară, cum e Grameni, cum e Luis Munteanu. Ok, și cum am zis, nu avem voie să aducem decât jucători liberi de contract sau care au mai trecut aici sau de la Academie. Ia câți bani avem? Ok, 4 milioane de cheltuit în Academie. Așa că prima oară vreau Dirk Scout. Cel mai scump ăsta e, te angajezi direct. Te trimit în Europa Eastern, că e cel mai ieftin. Și în România pe 6 luni. O să-mi găsești striker. Vreau să-mi găsesc în atac. Poker. Inside forward. Wide playmaker. Oh, nu, tot inside forward. Asta vreau să-mi găsească scouterul. Hai să facem la Academie acum. Chiar n-a cer și mai bun. Rescam slab toți. Îl are și pe Coman, pe Virgil Coman. Ia și lotul, că știam că l-avem și pe Rivaldo. Scuze, Rivaldinho. Gania, Bălașa, Sârbu, mai. Pus Buchin în poartă. Vână, Casap, Dican. Asta e o chestie enervantă la FG25. Că nu mai poți să așezi cum vrei tu, nu mai poți apăsa cum era pe Xbox X și să-i pui unde vrei tu. Bălașa cu tare. Ok, Bălașa are așa, Lore sau cum se pronunță. Tot stai pe bancă, că ești bine. Ei, nu prea mă încântă lotul ăsta. Așa că și vota un nou mijlocaș liber de contract în primul rând. Da, și nu o să aduc cine știe ce, adică nu o să aduc mexicani. Asta mă refer. Ransu? Nu era Abufani. Nu transfer listed. Ok. Nu știu, poate o să duc și mexican, dar nu prea bun. Nu, mă, haideți să revenim când găsim pe cineva. Ok, mai știu ce am spus, dar
Mă aștepta asta acolo prea frumos ca să nu-l iau. Am foarte greu. Dar cum nu-l iau? Ăla, nu, asta e stări. E primul și posibil singurul nostru transfer. Nu știu ce cumpăr cu Gala Slavescu. Și un winger. Aș mai dori să caut. Casap, pare la tu a ieșit. Stați așa că trebuie să schimb și formația. Un 4-3-3 holding. Perfect. Gala Slavescu e bun. Nu că trebuie să schimb formația. O să schimb poziția. Dar Grigorian nu știu ce să zic. Pe Gala Slavescu parcă l-aș lăsa încă un sezon sau cum se descurcă. Grigorian. Ăsta nu. Tănasă. Răzvan Tănasă. Unde e Gala Slavescu? Uite pe Gala Slavescu. Left winger 4 săptămâni. Perfect. Ok, și aici o să caut și un right winger și revin după aceea. Ok, stați așa. Deci, cam ăsta, băiatul ăsta cum îl cheamă, Savez, o să rămână singurul nostru transfer, da. Stați așa că parcă Chivaldi în vieța real mai joacă și e mai versatil așa. Poate și în FC. Da, nu mai poate decât de versatil. Nu mai am bani să fac nici alte transferuri, elevări de contract. Dar stai că Grigorian e slab. Da, stați așa că eu am uitat cât de slab e Grigorian. Cream că are 67. L-a pe Just. Australianul ăsta. Nu, l-a pe africanul ăsta. Nu a și eu bun. E asiaticul ăsta. Face eu de 19. Rămâne cu banii era Hadiji Becali de la Gică Hagi. I-a uitat pe aici ca banii Bitco, European International, European Shield. Vreau să fac aici e mult bani. Uite banii atului genetică. Mai trebuie să mai fac aceste căzi. Still progress is just not very good. It's making them don't touch it. Yeah, hard like extrema noastră dreapta.
Grigorian trece în locul Cojo Caro. 2 Caro, tu nu ai ce să cauți aici. Eu aici va trebui să fac eu banca asta că... Deci, dacă tot e așa, o să facem așa. Să arate într-un fel. Cojo Caro, ești de tot. A, nu, mi-am cules ești, că n-am nevoie de 2 strikeri. Îl bag pe Casap. Casap pentru că acolo mai am un from. Ăla pe Popescu. Ciobanul a ieșit. Ok, așa țirul. E mai... Ăsta e mai mare în OVR. Și îl bag pe Cercel. Care e Cercel? Cred că eu nu sunt Cercel. S-a apucat și acum la 17 ani de fotbal. Bă, puteam să pun Haru, bă, aici. Ducea 2 meciuri, după aia să-i scădea OVR-ul sub 65. Da, măi, haideți cu să revenim în... Nu, pe 1, pe 2 decembrie. Stai că nu decembrie. Stai că decembrie... Mai e. O să revenim la anul. Bun, am revenit pe data de 1 ianuarie. Cu bani mulți. Ok. Pe locul 5. Nu mă așteptam mă așteptam pe locul 3 sau 2. Pe 4 sau 3. Pentru că, bineînțeles, nu mă așteptam să fie peste noi. Rapidul e chiar tare. CFR-ul... CFR mă așteptam să ne batem cu ea. Și FCSB-ul nu mă așteptam să fie sus de tot. Cu ce am făcut? Mi-a eliminat Clujul la penaltiuri. FCSB-ul pe locul 24, la limită. Și mai are 2 meciuri. Și noi pe locul 13. Ok, bine. Și meciurile mai avem cu... nu mai avem meciuri. Sau să avem play-off-ul cu nu știu cine. Lugano. N-am auzit niciodată de ei. Ok, hai să vedem ce-au făcut jucătorii. Alibex 10 goluri, Vână 9, Cojucaru 21, 6, Save 5, Grigorian 4. Nu, cred că a jucat Grigorian și Cojucaru. Păi și... Ăsta a jucat un meci și un joc și a dat un... A jucat un meci și a dat un gol, un assist și un clean sheet. Și right winger, ce zici că n-avem. Am uitat să-l fac pe Rada Slavescu. Pe Rada Slavescu nu îl mai schimb. Ok, o să revenim fix pe 1 iunie. No, bun, și am revenit în iunie. Văd că cred că am fost în play-off, dar nu prea a fost ceea ce trebuie. Da, am fost în play-off. Da, n-am fost în play-out. Și pe ultimul loc în play-off. Măcar am fost în play-off. Da, nu, că mai bine rămâneam în play-out și pe un loc 1. Și aveam șanse să câștigau. Să mai am într-o competiție europeană. Ia. La Academie. Avem mai nimic. Cine știe ce. Wow. Auto.
Nici n-am mai fost, o să-l trimit acum. Dar nu mai cred în România, să-l trimit în Brazilia. Pentru că e luni, vreau să-mi să striker, să mă... și le swinger. Aș vrea tachet, nu tachet. Watcher, poker, sopotomii, box to box și inside forward. Asta vreau să găsească. Bun, hai să vedem cum s-a descurcat echipa. Avem pe nimeni pe 170 mai puțin Chavez. Oricum Alibec pleacă după sezonul ăsta. Și ce a fost Alibec capitan, vrea să fie Bălașa. Ok, nu a fost prea bun sezonul. WhatsApp. Și Larry se retrage, Alibec pleacă. A, nu se retrage și el. Da, tot. Eu mă uit că să am un buget ceva mai mare. Și o să fac niște transferuri. Haideți să revenim cu următorul sezon. Ok, și am revenit aici cu nou sezon. Hai să vedem cum arată echipa. O să joace până găsind un nou atacant, o să joace Rivaldinho, Tigania. O să trebuie să găsim cu o stare. Deci deja am aminte. Ia să vedem bugetul la minte. 8 milioane. Nu e rău. Americane de foarte. Un jucător care nu știu dacă știați, care juca la Farfus și anume Cristian Manea. Ce să fac? Ați putea să vă dați pe Sebastian Bob. Ok, pare că el... Da, el juca numai la fară înainte să porni de la Academie, chiar Hagi și eu porni de la fară. În sezonul 2018-2019. În sezonul... O sezonul ăsta, în 2 sezoane, transferat pe o cotă de 800.000 de euro. Deci... Da. Andrei Bun. Ok. Haideți să citim unul puțin. Hai să vedem. Haideți o să mai să dacă e ceva fain la agent și revin după aceea. În fine. Haideți că am găsit și un jucător care din fericire l-aveam deja la scout. De abate, cred că o să le fac chiar apărare. Și am mai găsit pe unul de 19 ani, dar cred că o să se ducă Bălașa, care are și el o vârstă. Pe Abate, Luigi Abate și pe
Ibrahim Ahmed, care zic că este fundaj destul de bun. Vezi generația Academiei. Cel puțin Ahmed. Perfect. Am găsit ăla așa. Hai să găsim un înlocuitor și pentru celălalt fundaș central. Hai că mai dau delegate nici la boată. Bun, Marines iese, intră, bate, săracul Bălaș n-a prins niciun meci ca capitan și deja l-am și scos. Momentan cred că capitanul o să rămână Buzbukin. Și asta așa, mai e și Constant Tingrameni, care a jucat până sezonul. Eu cred că pot juca numai sezonul trecut la Farm. Constant, de fapt nu știu cât a jucat, dar știu că a jucat și la Farm. Dar momentan îi trebuie neapărat un nou atacant. Că eu l-ai dat, da. Nu e și muzică, pentru că nu reușit rapid. Păi da, pentru că... Uite, aici o pot face, aici o cam în patru. O venire să mă vezi. Aici, aici. Dacă ești pe mic ca și acolo. Și lui Smunteanu și acum l-aș aduce pe pe Andrei Borsa. Haideți să vedem 2 milioane. Pe Mani, hai că nu mai aduc. Are 27 de ani. Dar în schimb vreau să vorbesc pentru Aioni. Știi ceva? Hai să vorbesc cu Aioni și după ce poate a făcut trece după ce. Ok, și am vorbit aici și cu Aioni. Și Mariana Ioanis tot afară. Câți bani mai avem? Ăștia o să-i lăsăm pentru Academie. Sau poate mai transformăm ceva în iartă, cine știe.
Deci aici intră Borsa, Bozbuchin și tu o să fii la fel. Eu nu știu ce... Bă, ăsta nu era muzician. Eu știam că eu nu știu ce era muzician. Și Rivaldo este și Cătăna, te văd. Dar să văd, poate am uitat eu ceva. Transfer history. Nu, asta e. Și stați așa să și prendem contractele. Eu nu știu ce rămâne. Bania se retrage. Savez rămâne. Vâna rămâne. Grigorian rămâne. În fine, haideți că revin după aceea că oricum trebuie să ne mai dau și antrenamente. Și revin după aceea. Ok, și ne-am dat la fiecare antrenament aici, fiecare are antrenamentul și o să revenim iar la Academia Retro. Nu. Ok, noi o să revenim în iarnă, dar eu o să mă opresc în octombrie, pentru octombrie, ca să văd Academia. Să văd ce-mi dă scouterul. Dar noi revenim pe 1 ianuarie. Dați așa. Revenim în ianuarie. No, bun, am revenit în iarnă. Se pare că când am vrut eu să verific Academia era prea târziu și suntem pe locul 2. Gata regulat după Universitatea Craiova. Ok. Ia să vedem acum. La scout. Am prins din nou la fel. Felipe Alves. A, n-am bani. Și dacă vreau nu am bani de ei. Ba, trebuie să am stat așa. Ok, stați așa că am revenit. Ejec. Sau mi se pare cine știu. De-aia stați. Ăștia... Uite, asta ar putea fi bun. Ăsta nu cred. Tu nu prea. Nu prea potențial. Hai de tine să că mai zici. Ok. Poate locul care mai costa 800 mai era, da? Ia, hai să vedem ce avem la Academie. Ok, am revenit. Wow! Cine e ăsta de 7? Gherea. Nici nu l-am văzut. Și nu pot să-l promovez. Ce tare. Că n-are overe, n-are vârsta. Ok. Arată că ăsta îmi place. Și îl promovez acum. Și ăsta, să mai zici un pic, dar nu, oricum nu se joace titulari. Pentru că Loan List. Tănasă. Nu știu cine e Tănasă, dar l-avem aici. Și Loan List. Și dau și lui Tănasă Loan. Ok, și haideți să vedem și cum s-o descurcat. Luis Monteanu 12 goluri, Grigorian 7, Chavez 6 și primul jucător de la noi care ajunge la peste 80 overe. Ok, hai să vedem cum arată echipa. Pe asta degeaba îl mai țin că o să joace Grigorian. Ca în vână. Ok, mi-a place echipa. Haideți să găsim și pentru băieții din loan. Iuhuri. 13 roluri valabile. Hai că o să dau așa să văd cine are. Sau Bălașa. Abate.
care a crescut la 70. Ahmed, Buta, Dican, Chavez, ăsta, Vână, Popescu, ăsta, Băsceanu, Tănasă, Grigorian, și dacă mai am Munteanu și la 2 Caru. Ok, și haideți să vedem ce ofertă e. Vrea să plece? Nu vreau să plece. Deci degeaba vreau să plece dacă nu vreau eu. Că n-are nici clauză de reziliere. Ok. Bine, mă duc că poți să pleci dacă vrei. Nu m-a păsit atunci de ăla. Da, bun, și casa a doua, la scor în caz. Hai să încerc următorul ăsta. Pe scor în caz, mare, dacă mai mergem Champions League, vrem să sau îi prezentăm în conferințe în Champions League mai degrabă. Haideți că revenim pe 1 iunie. Ok, și am revenit aici în facă. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Pe locul 3. Cum mult mai bine ca la văzută? Dar nu primit complet vieți. În preliminarele pentru conferență, cupa Wood, care ia, în campionatul mondial, bineînțeles că nu. Acum. O să fie greu de aici pe locul 6. Europa League, Europa de Milan. Nu a fost nimic și toate a fost în Champions League. Da. Ok, noi să vedem aici. Și acum am venit acolo. Nu se Munteanu, așa. Ok. Nu am zis că acum nu mai scot. Până nu se aduce dar cineva care e sârful, care sunt afară. Și Ioani și Rada Splavescu, dar nu vreau. Iar Rada Splavescu nu face cu crește greu. Cu Trecăistania. Și hai să văd, Luis Munteanu 20 de goluri, Grigorian 12, Chavez 10, Rada Splavescu numai 7. Ok, cred că o să aduc până aici lângă și pe... Și cred că... Da, este cam de mai poate. Ok, haide, ia și la Academie. Vedeam că nu a crescut, bă. Da, haideți o să revenim cu următorul sezon. Da, bun, și am venit aici cu nou sezon. Hai să vedem câți bani avem acum. 10 milioane, mai mult decât perfect. Hai să căutăm un fotbalist mult liber de contract și o să mă uit eu și
Și revin după aceea că găsesc pe cineva, wow. Ok, deci că am revenit. Am găsit câțiva, Germania noastră. Am găsit și un locuitor pentru Ivan. Bă, aici unde vom veni. Și ia, ok. Mă spate, 5 ani. Dar mai mult, oferă mai mare de Ioani și mai bună. Vreau să faci facă treaba. Bun. Următorul. Cred că o să-l duc pe ăsta ca și winger. Stați așa să iau. Eu îl contact. Să aduc și el măsura ce vreau sau mai bun. Hai să vedem. Ăla e unde-i pleca să joace Academy. Right winger. E același lucru. Piciorul lui bun îi nu le zice. Stângul. Hei, piciorul stâng, pe atunci îl pun să joace. Păi e perfect, îl pun să joace left winger, că-i stângaci. Sau... Nu, las că îl las right winger. Și dau după aia promote. Deci, Rada Slavescu, domnul ăsta și audio. De la titular, de la modul de a fi titular. Ok, și uite-l. Și o să joci right winger. Grigorian și tu ții la revedere de la postul tău. Și câțiva mai am. Mai am bani. Transfer hub. Hai să vorbești și cu ramenii. De mașini, acum așa a fost că au fost trei. Nu, eu am fost rău. Tot pe sine, cred că fac. Sau delegate 7 milioane. Team management și cred că Dican o să iasă. Vână clar. Dacă era era națională Grameni. Ok. Player new role. Hai să le dau și antrenamentele la ăștia care au venit acum. Ramenii, ce-ți place să joci? Ok. Îl pun să face box to box.
tu vrei să joci winger. Și Rivaldinho, fiul mare lui Rivaldo. Să-ți filmezi, nu? Da. Accept. Bine, la noi Agimang. Sper că am pronunțat bine numele. Nu știu ce naționalitate e. Stați că nu știu ce rol joacă. Ce post? Mijlocaș. Dar... Ce mai joci? Eu și KDM, dar nu o să te pun KDM. O să te pun să joci CM. Pentru că o să jucăm un 4-3-3 flat. Să joci pe mij. Și eu zic că arată bine echipa. În poartă trebuie să-l bag pe Buzbuchi, nu mai are loc nici pe banca de rezerve. Charles. Și cred că altceva nu mai îmi trebuie ca să câștig campionatul. Sper că m-a zis că ăsta e scopul meu, să câștig campionatul. Ok, și simulez până pe 15 și revin pe 15. Ok, deci că am revenit aici. Pe 15. Și... Academy. Bam. Winger acum. Am și promovat și haideți să vedem ce e aici. Bine, mă, pleacă dacă vrei să pleci. Luis Monteanu nu are voie să plece. Și... Rada Slavescu, o să ieși. Și stați să-i dau și antrenament, că am uitat să-i dau. Right winger. Da, nu o să aibă două. Da, atunci ce fac așa? Dar tu trebuia să fii right winger și tu left winger. Nu, tu trebuia să fii left winger. Ce tare! Hai rămâi așa și te fac pe tine right. Left. Dar până una alta, haideți să le prelungim și contractele și revin după ce le prelungesc contractele. Ok, am revenit. Rada Slavescu momentan încă nu vrea să-și prelungească contractul. Și asta e echipa. Tot ce aș mai putea aduce mai bun ar fi un right winger. Că Sârbu nu știu cât de bine o să se descurce. Dar în rest nu mai am ce să fac. În rest nu mai am ce să fac. Nici bani nu mai avem ca să fac ceva. Mai am 27 de dolari. Și... hai cum să revin în iarnă. Pe fix pe 1 ianuarie o să revin. Lăsați așa. Noi am ieșit pe locul 3, nu trebuia să avem... A, uite, avem preliminarii. Așa, așa știam și eu. Haideți că o să revenim după preliminarii. Ei, știți ce am zis eu, că revin după preliminarii, dar... m-am gândit, l-am auzit și pe Luis Munteanu în echipa săptămânii. Și haideți să vedem la preliminarii. Avem meci cu Iași. Patru la 2. Dar știți ceva? Haideți că dau direct în ianuarie. Și...
1 egal. Ok. Nu știu dacă am mai zis, scopul nostru este să câștigăm din nou campionatul cum au făcut acum 2 ani. Ia și... revenim în iarnă. Ok, deci că am revenit fix pentru ianuarie. Suntem pe locul 3 ca de obicei. Ba nu, sezonul trecut am fost pe locul 2. Uite, rapid am scăzut după ce am luat atâția jucători. Academia cam mai interesant. Nu prea m-a interesat. Hai să vedem echipa cum arată. Atacul arată bine. Toți peste 75 overe din atac. În rest, toți sunt peste 70 overe în afară de Sârbu, care dacă până la finalul sezonului nu ajunge, o să-și ia la revedere de la echipă. Agemang nu câștigă așa bine. Aici îi dau contract. Așa, bun. 11 goluri Luis Munteanu. 8 Chavez. 8 Chiguera. Ia să scuze ceva. Ok. Ăsta nu a jucat. Am uitat să-i schimb poziția. Am dreptate. Da, ăla nu a jucat. Las, o să joace acum. Ok. Dar nu fac eu o altă chestie. Ok, și haideți să vedem. În rest, dacă am mai făcut ceva, standing. Cupa națională. Absolut nimic, ne-a eliminat Buzăul la penalti. În Conference League știm ce s-a întâmplat. Hai să vedem, poate s-a calificat altă echipă românească. Da, Clujul a terminat pe 30. Clujul chiar. Nu CFR-ul. În Conference League a fost Craiova, care a terminat pe 23, ceea ce duce în play-off. Dar cred că mai ies 2 meciuri. Și în Champions League nu a fost nimeni. Hai să revin pe 1 februarie să vedem dacă se califică mai departe Craiova. În play-off mă refer. Sau de fapt știți ceva. Nu fac reconstrucția Craiova. Așa că revenim pe 1 iunie. Oare s-ar pune și cupa ca trofeu mare? N-am zis neapărat să câștigăm. Campionatul am zis să câștigăm un trofeu. Bine, hai, trebuie să câștigăm campionat. Nu cupa. Asta nu e cupa, asta e... N-am uitat că ne-a eliminat Buzău. Am fost pe locul 4. Dacă ieșim din grup... Terminăm și dacă ieșim din grupele Champions... Conference League. Ok. Ia ce-a făcut în Champions League? Ce-a făcut Craiova? Play-off. Ha? Păi cum? Nu s-o mai... Pe ce locul ești? Pe locul 28. Doamne. Squad Hub. Hai să vedem ce-a făcut oamenii noștri. Luis Munteanu 21 de goluri, forță. Gherea o să ajungă în curând la 80 overe, la 6, are numai 16 ani și o dat 15 goluri. Chavez mai crește la 31 de ani. Aldiou, da. Crescut și el și echipa cum arată. Ok. Sărbă o să-și ia la revedere. Nu știu pe ce să aduc, dar vă aduc pe Mania. Data.
În fine, haideți că revenim cu... De fapt, tot așa. Să vedem ce facem cu Dinamo. Și... Bine, mă, merem din nou în preliminariile Conference League. Haideți că revenim cu un nou sezon. Asta cred că e cea mai lungă cariera mea. Poate mai lungă a fost numai cu Corvinu. Ok, și am venit aici cu un nou sezon. Bugetul de transfer e de 15 milioane. Știți cu ce o să încep? Cu căutarea unui nou liber de contract. Și revenim după aceea, ca de obicei. Băieți, stați așa, băieți și fete. Că mă uitam să văd dacă găsesc pe ceva liber de contract din ăsta mai popular. Și am găsit pe Neymar la Dortmund. Deci nu mă vine să cred. În fine, haideți că am găsit deja 2 left right back. Și haideți că pot să revin după ce mai găsesc pe cineva așa tânăr și bun. Ok, și am găsit și pe cineva liber de contract care și a scos să caut pe cineva care au mai fost la... care au fost nu la Academie, care au mai fost pe la Faru, că avem bani și nu mai avem pe ce să ducem. Ok, sau o să schimbăm puțin, pentru că avem mulți bani și nu câștigăm nimic. Challenge-ul o să se schimbe și nu avem voie să aducem jucători mai bătrâni de 25 de ani. Și cred că o să aduc pe Bayram. Nu, aduc pe Cătălin, Cătălin. 6 milioane. Nu am înțeles. Mie îmi place lucrurile, dar parcă nu e ce trebuie. Parcă nu dă bun. Și așa și la mea pe care deja 26 de ani. Parcă nu dă coluri acolo lui. Așteptam să se termine cutscene-ul. Aici e cineva. O să văd de Dovi. Are 27 de ani. Dar are 26 de ani. Și ăsta are 26 de ani. Striker. Un striker român. Cine ar fi? Unul bun. Bărligea e bătrân. Denis Făcut. Da, fix pe pușca și-l aduc. Care-și Pop. Da, nu este Rareș Ilie. Nici el nu ce știe. Florinel Coma. Florinel Coman. Și-a găsit echipă. Tutem Octavian Popescu. Și el și-a găsit echipă, dar el e mai tânăr. Claudio
Petrila are 26 de ani. Bă, dar toți au peste 25 de ani. A, dau un nu trebuie, că nu o să intre titular. Dacă îl cumpăr. În fine, team management. Ăsta nu crește cum vreau eu. Așa că îl bag aici pe Cătălin Cârjan. Și n-aș fac un nume, poți modifica tu pozițiile cum vrei. Și o să bag un 4-3-3 atac. Și eu zic că mai mult ce face la echipa asta. Câțiva mai am? Mai am o grămadă. Transfer hub. Ce să mai aduc? Aduc pe Octavian Popescu ca și că... Hai că l-aduc ca și că este. Nu, mă așa că aduc pe bani. Ce răspund viața reală la situația asta? Dacă aș face o echipă așa că la... Și de mai Hagi, cred că... Dacă mă omă la pușit, va fi și președinte. Acum va toate acolo. Cel mai sus acolo, dacă se face. Mustați are Octavian Popescu. Acolo cum este cioara lui. Ok. Cam asta e echipa. Iancule Trieș și încă Tavi Popescu. Bucui cât a luat. Aș mai putea forma o echipă. Stați așa. Și știți ceva? Iată asta nu o să mai revin în vară, în iarnă, o să revin direct în iunie. Da, unde sunt preliminariile? O să revin după preliminarii și după aia în iunie. Da, nu știu ce s-a întâmplat că nu am preliminarii. Deci, revenim pe 1 iunie. Ok, stați așa că n-am fost atent și am văzut meciul ăsta. Deci, n-am avut preliminarii, dar ne-am calificat direct. În iulie n-am avut. Nu. Nu ne-am calificat direct, cred. Uite, în septembrie am avut un meci, în octombrie încă unul, în noiembrie cu Victoria Pilsen și cu o echipă, în decembrie cu Borussia Gladbach și încă o echipă, și în ianuarie n-am avut. Ia, hai să... Am câștigat challenge-ul, am ieșit din grup. Cam ia până acum pe ce loc suntem. Oho, locul 1! Asta trebuia. Poate luăm și cupa. Super. Ia în Conference League. Am avut-o. Am prins o echipă destul de ușor, dar stați așa că nu uita la o chestie. Ne-a fost... A, FCSB au pierdut. Da, am fost în play-off cu Victoria ASC, care am bătut-o. Oho, locul 20. Haideți să simulăm până... Dacă aș și reuși. Haideți să simulăm până pe 1 iunie. Bine, mă, și câștig la... Câștig dacă fac egal. Am ajuns în sferturile Conference League-ului. Poate și câștig, cine știe. Ia cu cine am picat. Aha. Câștig. Stați. Am... Resumbirea aia e Borussia Gladbach, nu? Bă, stop.
Și îi... Da. Borussia Mönchengladbach. Blah, dacă nu mă înșel. Sper să nu mă înșel. Avem cupa cu FCSB. 3-0. Suntem și în finala cupei. În Superliga. Câștigăm cu Craiova. Da, bine mă. Doi 1. I-a bătut în grupe, mă așteptam. Da, sferturile Conference nu cred că mai ajuns niciodată așa departe Farul Constanța. Ia și 2-3. Bă, eu sunt mulțumit. Sunt mulțumit că am câștigat challenge-ul. Poate luăm și campionatul așa pe final de sezon. Chiar, dar în ce an suntem? Că primul sezon e 24-25. 2024-2025. 2025-2026 al doilea, 2026-2027 al treilea. Ăsta e al patrulea sezon. Eu hoi de când am mai făcut 4 sezoane. S-au bucurat așa, special de primă episod pe FC25. Care nu știu dacă îl postez de Crăciun sau înainte.